Motive pentru care fanii lui Naruto îl urăsc pe Boruto. Partea a doua. Erau foarte multe personaje puternice în Naruto, care nu și-au atins potențialul maxim și care meritau mai multă atenție în Boruto, ca de exemplu Rock Lee, Choji, Shino, Kiba, Hinata, chiar și Tenten. Să nu mai vorbim și de alte personaje care au avut parte de o schimbare radicală, parcă le-au fost șters complet istoricul. Rock Lee, de exemplu, care a fost un caracter foarte puternic, nu a avut nicio luptă bună până acum, în afară de cea cu Metal Lee, în care mai avea puțin și lua bătaie de la Fioso. De fapt, stai, chiar și-a luat bătaie. Este evident faptul că Boruto se bazează pe noua generație și asta este foarte bine, dar acesta nu este motiv pentru care trebuie să minimizezi puterea caracterelor clasice, căci pe baza lor a fost creată seria. 80% din cei ce se uită la Boruto se uită pentru că au văzut Naruto și sunt curioși să vadă evoluția personajelor în Boruto. Nu trebuie pus accentul pe ei, dar nici să încerci să-i faci relevanți. Voi ce credeți?